Am invitat-o pe una dintre prietenele mele la clinica Slim Art pentru că m-am gândit eu așa că e bine să ai și tu o zi de răsfăț, da? Pentru că muncești foarte mult, tu conduci un business, ești practic imaginea showroom-ului tău de obiecte sanitare Roca, așa că, uite, ce îți recomand eu? În primul rând, mică injecție cu botox aici la frunte, pentru că am văzut că tu când vorbești ești foarte expresivă, dar ai tendința să ridici sprâncenele și să-ți folosești foarte mult fruntea. Asta odată. Doi, pentru a slăbi și pentru a da jos kilogramele mai repede, uite, îți fac cadou. Ai auzit de Zein? Am auzit de Zein. Ai auzit, ok. Chiar îmi doream să-l încerc. Da, păi uite, o să te pun eu acum la un mic tratament. Ăsta este ceaiul pe bază de plante naturale, deci poți să-l iei seara o cană și dimineața o cană. Poți să începi doar seara și vezi cum te simți. Pentru că el practic ce face? El elimină toxinele odată și în al doilea rând eliberează absolut tot ce ai tu, surplusuri, da, știi, ajută. Plus că tranzitul intestinal, ăla este cel mai afectat, ca să zic așa. Deci, vezi cum te simți după o cană pe care o bei seara, înainte de culcare, și dacă simți că mai este nevoie dimineața, înainte de micul dejun, știi? Deci asta este odată ceaiul și împreună cu el, astea sunt capsulele de slăbit Zein, forte. Deci pentru o persoană care vrea să slăbească, de fapt ele ce fac? Îți taie puțin pofta de mâncare. Știi, când ai poftele alea de ai vrea și aia, ai vrea și aia, ai vrea și aia, una la mână, doi la mână, îți reglează puțin programul de mese. Deci știi că nutriționistul îți va recomanda să ai cele 3 mese pe zi plus două gustări. Două gustări, știi? Exact. O știi, nu? Practica e mai greu. Știu, și când avem tendința să mergem la frigider și să deschidem frigiderul și să mâncăm tot ce apucăm din el, aceste capsule practic îți va tăia pofta de mâncare și o să fie mult mai ușor pentru tine să respecti acele 3 mese pe zi. Exact. Deci astea iară sunt foarte, foarte bune și practic asta este cadoul meu pentru tine. Mulțumesc mult. Ia-le, vezi cum e și după o perioadă vii și îmi spui cum te simți. Sigur. Ok. Și pentru că eu deja sunt la a 3-a ședință cu aparatul Vela Smooth, vreau să spun că este fantastic.